Hei, acest videoclip va fi adevăr și provocare 1, deci să începem. Întrebări. Prima întrebare este, ce preferi mai mult, ciocolată caldă sau cappuccino? Păi mai mult prefer ciocolata caldă, dar și cappuccino e bun. A doua întrebare este, ce preferi mai mult, calculator, telefon sau tabletă? Păi calculatorul merge puțin mai greu, telefonul, tableta e ok. Da. Următoarea întrebare. Pe o scară de la 1 la 10, cât de frumos crezi că ești? Primul rând, sunt fată, cât de frumoasă. Și eu aștept să zică ceilalți. Pentru că ceilalți știu. Nu vreau să mă dau mare sau ceva de genul, dar numai că nu vreau să zic eu cât de frumoasă sunt. Eu mă cred frumoasă, firea mea, acum ceilalți să zică. Următoarea întrebare. Ce-ți displace cel mai mult la persoana din stânga ta? Păi, în stânga mea e jaluzea, draperie, mă rog. Nu-mi displace nimic la ea. Care este cel mai pasional moment pe care l-ai trăit? Povestește. Păi, cel mai pasionant moment pe care l-am trăit e când dormeam. Da. A fost foarte sexy, pentru că dormeam și nu știam nimic. Cine este cel mai prost îmbrăcat din cameră? Păi televizorul. Da. Dintre prietenii tăi, care crezi că va avea cea mai frumoasă viață și de ce? Păi, dintre prietenii mei, eu cred că mai mulți prieteni vor avea o viață frumoasă. Pentru că sunt de treabă. Da. Alege pe cineva să te dezbrace complet. Pe cine ai lăsa? Păi, eu ai lăsat pe iubitul meu. Mă rog, soțul. Pentru că dacă o să fim împreună și o să ne căsătorim, atunci. Dar până atunci, nu cred că pe nimeni. M-am lăsat doar pe mama când eram foarte mică, da. Când ai sărutat ultima oară pe cineva? Pe ultima oară când am sărutat pe cineva a fost când am fost împreună cu cineva. Ai înșelat vreodată pe cineva? Pe cine și de ce? Păi, n-am înșelat pe nimeni până acum, pentru că nu a fost cazul. Urmează provocări. Prima provocare este să cânt un cântec. Cântec! Am cântat un cântec. Următoarea provocare, dansează cu mopul sau cu o mătură. Am dus mopul pentru că mătura era prea departe. Următoarea provocare este să sărut un obiect din cameră foarte pasionat. Eu o să-mi sărut căciulița în formă de pisicoțea. Următoarea întrebare este, sună o persoană și spune-i în 2 minute să fie la tine acasă și să fiți doar voi doi. Ok. Eu o voi suna pe cea mai bună prietena mea, Ioana, și voi da și pe difuzor pe să se audă. Se aude cam aiurea. Alo, Ioana? Poți să vin 2 minute la mine acasă și să fim doar noi două? Te doare capul? Nu. Plecată. Ok. Bine, pa. Pa. Ade, se pare că e plecată? Dar nu-i nimic. Măcar am făcut-o. Care este să vorbesc cu un alt accent timp de 1 minut. Deci ar trebui să mă cronometrez, nu? Ok. Imediat.
să începem. Ok, deci să începem. Și mai faceți voi, oameni buni. Deci, uitați-vă la șas că e ok. Deci, pot vorbi așa și abia au trecut doar 14 minute. Secunde, pardon. Ok, deci, ce să mai vorbesc eu când beau ciocolată caldă cu caramel și da, sau cu căciulța mea, pisică și habar n-am eu ce să fac. Nu știu eu, nu știu, deci nu știu. Crezi-mă că nu știu, deci nu știu. Și da, deci nu știu, nu știu, nu știu, nu știu, nu știu, nu știu. Și mai faceți voi, oameni buni. Vai de capul și de zilele mele. Am făcut 1 minut, sper să vadă, da, se cam vede. Așa și așa. Deci trecem la următoarea provocare. Provocarea este să dansezi timp de 30 de secunde ca o balerină. O voi dansa cât pot, adică nu știu, nu mai cronometrez, dar sper să fie ok. Deci să-i dăm drum. A lăsat să pun o melodie. Această melodie și că se aude. Mă rog, de aici nu mai e balet, deci cred că am dansat vreo 30 de minute. Provocarea este să latru ca un câine. Ok, deci cam acesta va fi videoclipul. Ne revedem data viitoare. Bye!